Pentru că ne aflăm pe pe o pantă descendentă a valului 5 de infecții cu SARS-CoV-2 și din păcate am avut un val mai violent decât l-a avut vestul Europei și asta se datorează exclusiv faptului că marea majoritate a pacienților care s-au prezentat au fost pacienți nevaccinați. Îmi pare foarte rău că prea mulți oameni nu au înțeles că vaccinarea era soluția să treacă mai ușor prin această pandemie. Din fericire, ultima variantă, varianta Omicron, nu a mai fost așa de violentă precum cea din toamnă, dar în continuare susțin că mare parte din decese s-au datorat faptului că oamenii erau nevaccinați. La ora la care vorbim, în terapie intensivă se mai află 10 pacienți internați pe cele 12 paturi alocate pacienților COVID, iar secția de boli infecțioase are un grad de ocupare undeva spre 92-93%, ceea ce e mult. Dar sperăm să continuăm trendul descendent pe care ne aflăm în ultimele zile și să scăpăm de această norocire care ne-a mâncat zilele în ultimii de, ca să spun așa. Într-adevăr, probabil la nivel național se vor lua, începând cu luna martie, niște măsuri de relaxare. Dar acum depinde de noi ca indivizi cât de responsabili vom fi. Pentru că, vă dați seama, toți ne dorim să circulăm mai liber, să ne întâlnim, să petrecem, să mergem la spectacole. Sfatul meu ar fi să nu renunțăm ușor, așa de ușor la mască, pentru că toate studiile mondiale au demonstrat că această mască ne protejează. Cel puțin persoanele nevaccinate, care sunt, din păcate, cele mai expuse unei forme mai grave de boală. În ultimii 2 ani de zile am avut o situație de refuz a pacienților cu alte boli de a se prezenta la momentul oportun la spital și de aici ne-am trezit cu creșterea numărului de cazuri de boli care s-au prezentat la medic într-un stadiu foarte avansat și sper că după această relaxare măcar să îndemnăm pacienții să se prezinte la medic, la medicul de familie, la medicul specialist încă de la primele simptome, pentru că am observat foarte multe cazuri care din păcate s-au prezentat tardiv la medic. Într-adevăr, ne așteaptă o relaxare, ca să spun așa. Dar tot timpul în perioada asta, dacă ne-am uitat un pic la televizor, am văzut că ce se întâmpla prin vestul Europei la o perioadă de 3 săptămâni, o lună, maxim 2, același lucru se cam întâmpla și în România. Și e păcat pentru că, într-un fel, am fost avertizați. Adică am văzut în toamnă ce val puternic a lovit Europa, aveam șansa să ne vaccinăm, n-am făcut-o și, drept urmare, am trecut printr-o situație groaznică, numărul de morți fiind mult prea mare față de cât ar fi trebuit să fie dacă oamenii s-ar fi vaccinat. Eu sper ca până la finalul anului pandemia de SARS-CoV-2 să treacă într-o fază endemică și o să începem să conviețuim cu acest virus, cum am făcut de-a lungul istoriei și cu altele. Continuă investițiile Consiliului Județean în spitalele vâlcene și conține inclusiv un ambulatoriu care se construiește lângă spitalul județean. E o lucrare care merge pe două direcții. Pe de o parte se renovează clădirea cea veche, care nu mai fusese renovată din 1971, de când s-a deschis. Și pe de altă parte se construiește un corp nou de clădire care, precum ghiocei, acum a ieșit din pământ, au terminat de faza de fundație și toarnă plăcirea de la parter, care ne va face ca acest sediu din nord să fie complet, ca să spun așa, spitalul cel mare fiind renovat și încheiat renovarea în anul 2016 și acum sper ca în maxim 2 ani de zile să avem și ambulatoriu la standardele europene. E o veste bună pentru pacienții din județul Vâlcea, pentru că sufeream în primul rând din punct de vedere al spațiilor. Știți foarte bine aglomerația care se crea pe holurile policlinicii și care se datora pe de-o parte atât numărului mare de bolnavi, pe de altă parte și structurii clădirii care așa a fost făcută acum 50 de ani. Noua clădire are o altfel de structură și lucrurile vor arăta mult mai bine. La maternitate și acolo continuă investițiile.
S-a terminat proiectul de consolidare al clădirii pentru că s-a lucrat mult pe partea de structură și de consolidare. Urmează tot prin Consiliul Județean să demoreze proiectul de anvelopare și de modernizare a clădirii de eficientizare energetică. În paralel, în interior, s-a renovat sala de nașteri complet în decursul anului trecut, o parte prin donațiile a trei firme private din Vâlcea, cărora le mulțumesc, cealaltă parte prin ajutorul Consiliului Județean Vâlcea. Am avut o fundație care ne-a renovat complet secția de neonatologie și care arată la fel ca un spital privat în momentul de față. Și din discuțiile pe care le-am avut cu președintele Consiliului Județean, anul acesta vom continua cu renovarea ATI-ului de la maternitate și a blocului operator, a sălilor de operație, cu fonduri de la Consiliul Județean de la spital. Urmând ca ulterior proiectul pe fonduri europene să derureze, Consiliul Județean știe mai bine în ce fază se află în acest moment. Sperăm să le dăm vești din ce în ce mai bune până la finalul anului. Știu că la Spitalul 2 un corp de clădire a fost predat către Compania Națională de Investiții și s-a terminat studiul de fezabilitate urmând să demareze procedurile de licitație. Acolo va fi un pic mai complicat pentru că vorbim de o clădire patrimoniu istoric și sunt foarte bune că bine că în momentul în care acționez pe o clădire de patrimoniu intervine o serie de avize de la Ministerul Culturii care se extinde vreo de lua, dar sunt optimist că se vor realiza și acolo. Am terminat partea de mutare a Centrului de Sănătate Mentală la Spitalul 2 și am creat și un spațiu special pentru recoltarea de PCR și teste rapide pentru SARS-CoV-2. Laboratorul de genetică care e făcut anul trecut și care funcționează foarte bine, se renovează și o parte pentru medicina legală. Am beneficiat în ultimii 6 ani de sprijin constitent din partea Consiliului Județean. Numai acum am văzut pe bugetul alocat anului 2022 că avem o sumă de aproape 16 miliarde alocată din bugetul propriu al județului. Vom încheia proiectul numit Spălătorie, care a constat în renovarea clădirii complete încă de acum 2 ani, unde urma să funcționeze spălătoria, dar datorită pandemiei am folosit clădirea aceea în sprijinul pacienților COVID, apoi am făcut o centru de vaccinare, apoi acum este centru de evaluare pentru pacienții COVID, dar sperăm că în vară, când totul se va liniști, să putem să dotăm această spălătorie cu mașinile de spălat care să ne permită să ne ridicăm la standardele de spălătorie, vă spun, sunt foarte bine organizate, cu mașină cu barieră septică, cu Totul va fi nou acolo și o să vă invităm să o vedeți când va fi gata. Și de asemenea, dotarea secțiilor de neonatologie, pediatrie, cu ecografe, ne-a ajutat foarte mult Consiliul Județean. Țin să-i mulțumesc pe această cale președintele Consiliului Județean, domnul președinte Consiliul Rădulescu, pentru că a înțeles importanța sistemului sanitar din județ și ne-a ajutat cu tot ce a putut.